Salutare tuturor, numele meu este Andrei și astăzi începând cu o nouă serie de Minecraft Pocket Edition. Yes! Versiunea Minecraft-ului este 15.0, deci dacă vă interesează să o aveți, vă las un link în descriere. În descrierea acestui episod. Așa. Deci, cum spuneam, eu sunt Andrei, niște date despre mine, am 11 ani, locuiesc în Târgu Jiu și cam atât. Așa. Hai să începem să jucăm, nu așa, cu de am venit. Așa, hai să am niște lemn. Și am și cimenturi, dacă vreți să știți. Am luat eu câteva când am început să intru pe mapă, adică Technic Inventory și nu știu care. Pe bune, doar 2 lemn, sunt 4 de lemn, mi se pare mult. Așa. Vreau ca... Vedeți, sunt getting good. Vreau ca această serie să fie puțin mai lungă, să spun. Adică nu vreau să fac vreo 16-17 episoade și să opresc seria pentru că ori am pierdut mapa, ori mi s-a întâmplat ceva, ori nu știu ce mi-a făcut. Și hai să dăm Minecraft-ul puțin mai încet. E bine, cred, cam așa. Și dacă doriți să filmez cu facecam în continuare, să-mi lăsați în comentarii. Așa. Am 4 bucăți de lemn, să facem ceva, să plant. Cred că aici o să fie casa. Bang, magic. 1, 2, 3, 4. Cred că aici o să-mi fac casa, o să fac o casă într-un copac. De-aia am pus așa. Deci... Să facem o sabie, pentru că sunt multe animale pe aici. Cum arată. Și precum vedeți, eu am timerul pus în stânga jos. Uite, filmul de 2 minute. Și ca logo-ul de la Mobizen am pus poza mea. Așa. Haide, vaco. Și am încercat, bine spus, sau am făcut, am selectat să randez mult mai bine, adică în 1080p, în 60 de FPS-uri și chestiile astea. Nu prea pricep cu gaming-ul, de-aia mă bâlbâi să vorbesc foarte încet. și sunt puțin răcit. Încă un motiv. Așa. Eu sper să mă pun aici. Acum a început e ceva similar la... Îmi vine să strălut. Așa, îmi pare rău. Sunt răcit și sunt cam răgușit și de-aia mă aud așa și am strântat. Da. Am cer scuze. Decât filmăm de 4 minute. Mă enervează ciclurile ăștia, nu vin la timp să spun. Să ne facem aici o momentană bază, o bază momentană. Adică un pătrat. Sub pământ. Așa. Și vreau să lăsați în comentarii despre ce să vorbesc în episoade, sau să fac morale cuiva sau pentru ceva, pentru că nu prea am idei. Așa. Și o să las și Facebook-ul meu personal în descriere. Cam date despre mine, așa. Un furnal, așa, un topor, o sabie și o lopată.
Sper să se randeze bine, adică să nu aibă lag. Hot topic. Intra la cimenturi din greșeală. Ia câte avem 1, 2, 3, 4, 5. 5 achievementuri. Mici sabia asta. Unelte de lemn de piatră. Pardon. 4 bucăți de piele. Acum mai trebuie ceva lemn. Ca la început. Cred că știți cum e la început la fiecare gamer de Minecraft. Trebuie să ai resurse, să-și facă o casă și după cam atât. Uite aici, căul. Hai să vorbesc mai tare. Așa. Și vă mai spun încă o dată să-mi spuneți în comentarii dacă doriți să folosesc Facecam, pentru că am aplicația și pot să vă arăt și vouă dacă vreți. Și la 4 like-uri o să fac videoclipul cum să instalezi Minecraft. Versiunea mea. Vedeți mai multe posibilități, dar așa e mai ușor. Cred că am mai văzut-o, e virală. Și să vă amintesc să lăsați un like și subscribe, adică să vă abonați la canalul meu. Așa. Despre ce să vorbim? Despre texturi de Minecraft, să zicem. Dar vreau să-mi lăsați în comentarii despre ce să vorbesc. V-am mai spus de mie și încă vă mai spun. Așa. Deci, bă, unele texturi sunt pur și simplu urâte. Uite acolo la bă. Sunt pur și simplu așa urâte. Adică nu-ți vine să le dolandezi. Adică vezi și tu, e urâtă. Știi? Și din episodul următor o să încerc să-mi fac setările la Minecraft încât să meargă și mai bine pentru mine și să pot să mă joc și eu mai bine. Pentru că așa cu render distance-ul și cu FOV-ul ăsta nu prea place. Așa. Îmi te aduc aia ca o... Luăm restul mai încolo. Așa. Și vreau să spun de pe acum că episoadele mele o să fie de mai puțin de 15 minute pentru că aveam că la mine și am făcut lemn. Pentru că nu știu de ce, dar nu merge mai mult de atât. Cam așa. Ce frumos. Zici că ai un... Știți voi. Ce aici? Mănec. Așa. Uite căluți. Asta nu e calcal, e de la mul, dacă se pronunță. Și surprinzător n-am lag. Chiar nu am lag. Deci acolo e un cal, pe aici o pădure. Wow, că spui. Cât spui. A fost și un joc de cuvinte. Wow. Am o idee. Cred că fac fermă de animale. Haide, pui. Haideți. Hai să merg încet. Ca să poată să mă ajungă. Să mă ajunge. Oh, e grea română.
Vine noaptea până când ajung eu. De cât filmăm de 10 minute, dar asta nu prea contează pentru că sunt dat oricum pe peaceful. Haide, puiu. Hai să merg cu shift-ul să poate să vină. Da, merg greu. Dacă aveam lead-uri, era mult mai bine. Acum fac o mică fermă de animale. Așa. O fermă în adevăratul sens al cuvântului. Știți că e fermă de animale și fermă agricolă, adică de mâncare, să zicem. Că e Minecraft aici. Așa. Haideți, intră și tu. Haide și un puiuț. Și o să extind asta, o să fac ceva mai măreț, să spun. Și vine și tu, puiul. Gata, în sfârșit. Și trec pe aici niște torțe. Aici s-a făcut mâncarea. Am muton. Sau câteva, până decât 5. Deci n-am deloc. Hai să minăm puțin, filmăm de 12. Filmăm de 12 minute. Mai minăm puțin și închidem acest episod. Și dacă vă întrebați, așa arată skin-ul meu. L-am luat și l-am editat puțin. Adică la mâini și la pe cum e. Și așa are YouTube pe spate, tot făcut de mine și tricou și pantaloni sunt făcute de mine. Era un Steve cu păr. Așa. Deci, prieteni, eu sunt Andrei. Noi încheiem aici. Ne vedem data viitoare. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like și un share pentru că mă ajută foarte mult. Eu sunt Andrei. Până data viitoare. La revedere!